Salut, hai să facem stai, era 50 secunde și trebuie 180, dar se face 3 minute. Hai, Dumitru, click trălă. Măi, nu, salaca, saltunita, bine? Tot dacă mi-e preferat mie, că ziceam așa eu. Asta sunt eu. Acum sora mea, care o cheamă Ariana, îi Blueberry Posini, așa. Nu știu prea să vorbesc, dacă nu vorbesc frumos, se aud așa, Octopocosini. Că uite, dacă cum vorbesc eu, se aud urât la cameră și nu vreau. Cum la tăți, uite, și acum uite. Octopocosini. Cum nu prea păi eu să spun dacă spun așa urât, de ce nu fac video? Acum tatăl meu care o cheamă Ion. Tripitropi, nu-mi place deloc. Tripitropi, nu-mi place deloc. Și acum fratele meu Ion. Trebuie un T de T, dacă nu pot, dar scriu T. Tot asta bine. Și acum mama mea A-I-T-A. A-I-D-A. Tot ca mine. Nu știu de ce. Doar Ariana era. Nu, Ariana era asta. Tot asta și Ionuțu. Sau, nu mă înțeleg. Uitați voi la video, voi știți. Dacă 2 minute. Sau las 2 minute, dar a trecut 2 minute și acum 2 minute 3, 2 minute. Hai 2 minute 10. 1 și acum